Numele meu este Marian și astăzi filmăm un nou, de fapt, opa. Mă rog, lăsăm așa, că și așa mă grăbesc. Și ne sună cineva. Ok, gata, ne-a sunat David. Salut, David. Salut! Ești acum fix pe filmare. Wow, fain! Hai că filmez și eu. Ok, Deci, hai. 3, 2, 1 și salutare! Bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft Survival, în fier și cuvintele. Okay, Salut! Salut! Suntem cu Marian, Parativ, participant pe YouTube. Vă dați să și pe la el. Canalul aveți în descriere, care e ok. Și am rămas să mai luăm link. Ok, am făcut o nouă serie. Că, din păcate, Minecraft celălalt s-a învechit și s-a băgat alt Minecraft. Haideți să facem lemn. Nu știu de ce am caracter de față. Timp de față să zic. Aoleu, se face și noapte. Stai că pregătesc față. Ok, la mine e zi, că de-abia l-am început. Să luăm niște văcuțe. Și casa, știți bine, cred că o să fac o casă normală, nu mai fac subterană sau în peșteri. Bă, casă normală, că aia în peșteră te prind tot. Dar bine, nu sunt cum, eu n-am dat cu mob ca să fie mai ușor la început. După ce fac sabie de pyron, să zic, o să dau cu mob și armură. Dau cu mob, că... Eu acum am după oi. Probabil știți ce se oprește filmarea. S-a oprit filmarea? Da. Cum așa? Hai să facem un topor, lume. Topor și un așa. Și facem și o lopată. Și o sabie. Itemele necesare care le ai nevoie la început. Uite, două oi. Uite și un zombalău. A, tu ai dat pe peaceful? Sau nu ești pe peaceful? Mă pimpă. Omor zombalău. Dar nici mă omoară, că prea o pete. Bă, ce enervant e vaca asta. Sau, nici ea nu omoră, nu? Aici o peșteră, o mină. Opa, ce dai, mă? Bă, bere, ce dai? What the fuck? Mamă! Speriate și oile. Să te uiți pe filmare, să vezi ce mișto am găsit aici. Da. Level 1. Am găsit și cău. Vai, da ce mișto e. E Batcave. Aici o să ne facem casa, gata. Bă, să fii peșteră. Ce? Am căzut în peșteră. Eu am găsit Batcave. Uite ce spider. Eu am găsit un Batcave mișto rău de tot. Haideți, lume, să luăm coul, să ne luăm tot. Bă, ce de-aia. Bă, dar să te uiți pe filmare, să vezi ce mișto e. Da, bă, nu fac. Oh! Am găsit și oi. Să omorâm vaca. Să omorâm oaia. Uite, am mai găsit o oaie. Deci al level 2. Un liliac e pe afară, nu, deci nu e. Am mai găsit oaie! Nu. Și încă oaie! Și încă oaie! Bă, dar câte oaie am găsit? Omoară, a murit. Da? Da. Să luăm pasta albă. Acum cât am împins-o. Ok, hai să ne luăm itemele de acolo și să mergem. Moară. Deci ați văzut, oameni... Ați văzut, oameni buni, cât de mișto puteam să găsesc. Uite, liliacul ăla tot zboară pe acolo. Hai să-l omorâm. Liliac, n-ai ce căuta aici.
L-am omorât. Bă. Nu l-am luat. Nu! Da, e greu. Bă, ce mă așteaptă zombarul la ușă? Ia uite. Mă așteaptă la ușă. Bă, dar ce greu e să omori un liliac de ăsta. Nu e greu pentru mine. O pepe să-i dau cu pumnul și că... Păi dacă ești afară să vezi cât de greu e. Bă, și zombarul la alt unde? Haide să luăm tot ce avem. Deci să ne mutăm acolo. Ați văzut cât de mișto e? Și ăla e un Batcave. Real. Ia uite că sunt apărit. Ok. I-am dat lui un fund de atât în apă, dar nu mai poate să se ridice, că apa era adâncă. Uite-l. Vai, da ce mișto. Spider. Ia uite mă, spiderul ăsta. O, spider e aici. Ok, stați că pun puțin pauză. Mă, găsi shader, gata. Ok, și am revenit. Doamne, deci urăsc telefon. Da. Ia și urăsc. Și am revenit. Așa, uite, aici o să fie mișto. Cu niște chestii faine. Vreau să-mi găsesc itemele moarce. Asta mi-am găsit. Am nevoie de o bucată de chestiuni. Sau alte. Ok, cred că o să închei și eu videoclipul, că n-am făcut multe chestii. Să fac torțe și, de fapt, un pat și torțe. Așa. Mai punem aici. Și una aici. Și cam atât cu acest videoclip. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați like, share, comment și toate celelalte. Eu am fost Marian, alături de David. Și noi ne reauzim data viitoare. Pa, pa!